Știu că aveți o durere în dreapta, sub coaste. O simțiți mai ales după masă, uneori seara, uneori dimineața. Și v-ați spus, ficatul. Mă doare ficatul. Trebuie să iau ceva, un ceai, un supliment, ceva care să-l curețe. Și aici faceți prima greșeală. Pentru că ficatul nu doare, niciodată. Ficatul nu are niciun nerv care să trimită semnal de durere. Puteți să-l distrugeți în proporție de 70% și el va tăcea. Ca un muncitor credincios care lucrează în 3 schimburi, nu se plânge, nu cere mărire de salariu, nu amenință că pleacă. Lucrează până cade. Iar când cade, de cele mai multe ori e prea târziu. Și asta nu e o exagerare. Este ceea ce văd eu în cabinet de 30 de ani. Mă numesc dr. Constantin Radu, am 55 de ani, sunt medic de familie, 30 de ani de practică. Am văzut mii de oameni și vă spun sincer, ficatul este organul despre care se vorbește cel mai mult și se înțelege cel mai puțin. Astăzi vă voi explica, pas cu pas, cum funcționează ficatul, ce îl distruge, fără ca dumneavoastră să știți, ce semne vă trimite corpul atunci când ficatul începe să cedeze și ce puteți face, concret, începând de mâine dimineață, ca să-i dați o șansă. Voi vorbi despre un produs simplu, ieftin, pe care probabil îl aveți deja în frigider sau pe care îl treceți cu vederea la piață și care conține o substanță atât de puternică încât cercetătorii o studiază de peste 20 de ani. Voi povesti despre un pacient al meu, domnul Gheorghe Munteanu, 63 de ani, care a venit la mine cu analizele perfect normale, cu ecografia curată și care în mai puțin de un an a ajuns la fibroză hepatică. Cum s-a întâmplat asta cu analize normale? Veți afla puțin mai târziu și vă promit că povestea lui vă va pune pe gânduri. Și chiar acum, vă rog, dați un like. Nu pentru mine, ci pentru ca acest videoclip să ajungă la cineva care chiar are nevoie de el. La cineva care poate nu știe că ficatul lui suferă în tăcere. Iar ce urmează mai departe, mai ales spre final, este ceva ce de obicei le spun doar pacienților mei, la cabinet, cu ușa închisă. Așa că rămâneți. Haideți să începem de la bază. Ce face ficatul? Dacă ar fi să-l compar cu ceva din viața de zi cu zi, ficatul este uzina chimică a corpului dumneavoastră. Imaginați-vă o fabrică mare cu sute de linii de producție. O linie filtrează toxinele, alta produce bila, care vă ajută să digerați grăsimile, alta stochează vitamine, alta reglează zahărul din sânge, alta descompune medicamentele, alta produce proteine pentru coagularea sângelui. Această fabrică lucrează 24 de ore din 24, fără pauze, fără concediu, fără grevă. Și are o proprietate uimitoare. Se poate regenera. Puteți să-i tăiați jumătate și ea crește la loc. Niciun alt organ din corp nu face asta. Dar, și aici vine partea importantă, regenerarea are un preț. Funcționează doar dacă fabrica nu e supraîncărcată. Dacă o forțați prea mult, prea des, prea mult timp, la un moment dat, linia de producție se oprește. Nu brusc, treptat și fără zgomot. De asta ficatul e atât de periculos. Nu vă avertizează, nu trimite durere, nu trimite febră, nu trimite nimic vizibil. Și mulți oameni trăiesc ani de zile cu un ficat bolnav fără să aibă habar. Analizele de rutină nu arată nimic. Ecografia pare curată. Medicul de familie zice, totul e în regulă. Și omul pleacă acasă liniștit. Dar ficatul, înăuntru, se sufocă. Și acum vreau să vă explic ceva ce puțini medici explică pacienților lor, pentru că la consultație nu e timp. Ficatul nu se îmbolnăvește dintr-o dată. Nu e ca un infarct care vine brusc. Ficatul se degradează în 4 trepte, ca o scară pe care o coborâți încet, treaptă cu treaptă. Și fiecare treaptă pare inofensivă, până când ajungeți jos și realizați că nu mai puteți urca înapoi.
Prima treaptă se numește stază biliară. Pe limba noastră, ficatul leneș. Ce se întâmplă? Bila, acel lichid galben-verzui pe care ficatul îl produce ca să vă ajute să digerați grăsimile, începe să se îngroașe. Imaginați-vă un furtun de grădină. Dacă prin el curge apă limpede, totul funcționează. Dar dacă apa devine noroi, furtunul se înfundă. Exact asta se întâmplă cu canalele biliare. Bila se îngroașă. Nu mai curge liber. Digestia grăsimilor e perturbată. Ce simțiți? Balonare după masă, mai ales după mâncăruri grase. Constipații. Senzația de greutate în dreapta, sub coaste. Dimineața vă treziți cu gust amar în gură. Și știți ce e cel mai perfid? Mergeți la ecografie și medicul vă spune: ficatul arată bine. Pentru că la ecografie, staza biliară pur și simplu nu se vede în stadiile incipiente. Ficatul e de dimensiuni normale, structura e omogenă, totul pare perfect. Dar bila deja e groasă ca mierea și nu mai face ce trebuie. Am avut o pacientă, doamna Rodica Stanciu, 58 de ani, fostă profesoară de limba română. O femeie îngrijită, atentă cu sănătatea, mergea la control în fiecare an. Ecografia, perfect. Analizele, normale. Și totuși, de 2 ani se plângea de balonare, de constipații, de oboseală după masă. Medicul îi zicea: e stresul, e vârsta, luați un probotic. Doamna Rodica a luat probiotice, a luat enzime digestive, a băut ceaiuri hepatice de la Plafar. Nimic nu se schimba. A venit la mine și mi-a spus, cu ochii în podea: domnule doctor, eu simt că ceva nu e bine, dar nimeni nu mă crede. Toate analizele sunt bune, ecografia e bună și eu mă simt din ce în ce mai rău. Poate îmi imaginez eu. Nu vă imaginați nimic, i-am răspuns. Ficatul dumneavoastră lucrează, dar lucrează greu. Bila e îngroșată, digestia suferă și asta nu apare pe nicio hârtie la stadiul ăsta. I-am propus un lucru simplu. Dimineața, pe stomacul gol, 2 pahare de apă caldă, nu fierbinte, nu rece, caldă, la temperatura pe care o suportați confortabil. După 30 de minute, un mic dejun cu grăsimi sănătoase, 2 ouă fierte și jumătate de avocado și o linguriță de lecitină de soia dizolvată în apă. Lecitina emulsionează bila, o face mai fluidă, ca un detergent care spală vase. Și încă un lucru. Am rugat-o să nu mai mănânce între mese. Deloc. Nici o gustare, nici o prăjitură la ora 3, nici o bucățică de brânză pe la 5. 3 mese pe zi. Punct. De ce? Voi explica detaliat puțin mai târziu, dar pe scurt. De fiecare dată când mâncați, ficatul primește o comandă de lucru. Și dacă îi dați comenzi la fiecare oră, nu mai are timp să se curețe. E ca și cum ați pune o mașină de spălat să funcționeze non-stop, fără pauză, fără program de clătire. La un moment dat se strică. Doamna Rodica a urmat ce i-am spus. Peste 3 săptămâni m-a sunat. Domnule doctor, nu știu cum să vă explic, dar parcă m-am dezumflat. Burta nu mai e ca un balon. Mă trezesc dimineața fără gustul ăla amar și, să nu râdeți de mine, dar am început să merg la baie regulat, ca un ceas elvețian. Nu am râs. Am zâmbit, pentru că asta era semnul că bila a început să curgă din nou. Dar asta e doar prima treaptă și mulți oameni rămân pe ea ani de zile fără să facă nimic. Și atunci, treptat, fără zgomot, coboară pe treapta a doua. A doua treaptă se numește steatoză hepatică, pe limba noastră, ficatul gras. Și aici e una dintre cele mai mari neînțelegeri din medicina modernă. Când oamenii aud ficat gras, se gândesc automat la grăsimi. Mănânc prea multă slănină, prea mult unt, prea mult brânză, trebuie să renunț la grăsimi? Greșit. Ficatul gras, în majoritatea cazurilor, nu e provocat de grăsimile pe care le mâncați. E provocat de carbohidrați și de fructoză. Acum o să vă explic de ce și rețineți asta pentru că e fundamental. Când mâncați pâine, cartofi, orez, paste, biscuiți, prăjituri, sucuri,
chiar și fructe în cantitate mare, corpul transformă tot acest combustibil în glucoză. Glucoza intră în sânge. Pancreasul eliberează insulina, care deschide ușile celulelor ca glucoza să intre și să fie folosită ca energie. Dar dacă glucoza vine în cantitate mai mare decât au nevoie celulele, excesul trebuie depozitat undeva. Și ghiciți unde ajunge? La ficat. Ficatul ia glucoza în exces și o transformă în grăsime. Da, ați auzit bine. Ficatul produce grăsime din zahăr. Nu din grăsimea pe care o mâncați, ci din zahărul pe care îl mâncați. E ca o fabrică de conserve care primește mai multe roșii decât poate ambala. La un moment dat, depozitul se umple, roșiile cad pe jos și fabrica se blochează. Și acum vine partea cea mai insidioasă. Fructoza. Toată lumea crede că fructele sunt sănătoase și sunt în cantitate moderată, în formă întreagă, cu fibră. Dar sucul de fructe, ăsta e altceva. Când stoarceți un fruct, îi luați fibra și păstrați doar zahărul. Un pahar de suc de portocale conține fructoza din 4 până la 5 portocale. Niciun om normal nu s-ar așeza să mănânce 5 portocale dintr-o dată, dar un pahar de suc îl bea în 30 de secunde și toată acea fructoză ajunge direct la ficat. Nu trece prin mușchi, nu e folosită de creier, nu e distribuită în corp ca glucoza. Fructoza este procesată exclusiv de ficat și ficatul o transformă imediat în grăsime. Imediat, fără negociere, fără amânare. E ca și cum ați turna benzină direct pe foc. Și în plus, fructoza în cantitate mare consumă rezervele de adenozin trifosfat, adică energia celulară a ficatului. Pe înțelesul tuturor, ficatul muncește din greu să proceseze fructoza, se epuizează și nu mai are putere pentru celelalte sarcini. Detoxifierea suferă, producția de bilă suferă, totul suferă. De asta, când un pacient îmi spune: „Domnule doctor, eu beau suc natural de fructe în fiecare dimineață, e sănătos”, îi răspund: pentru ficatul dumneavoastră, acel suc e aproape la fel de toxic ca un pahar de vin. Sună dur? Da, dar e adevărul. Și acum vă spun povestea pe care v-am promis-o la început. Domnul Gheorghe Munteanu, 63 de ani, pensionar, fost inginer la uzina de tractoare, un om ordonat, disciplinat, care toată viața a făcut lucrurile ca lumea. A venit la mine pentru un control de rutină. Analizele: zahărul normal, colesterolul la limita superioară, dar în normă. Transaminazele, adică acei indicatori care arată starea ficatului, perfect normale. Ecografia: ficatul de dimensiuni normale, structură omogenă, verdictul oricărui medic grăbit: totul e în regulă, domnule Munteanu, ne vedem peste un an. Și exact asta i-au spus 3 ani la rând. Totul e bine. Dar domnul Gheorghe nu se simțea bine. Era obosit permanent. Dimineața se trezea mai obosit decât seara când se culca. Pielea de pe palme era ușor înroșită. Pe piept, pe umeri, aveau câteva puncte roșii mici, ca niște rubine minuscule. Și îl mânca pielea noaptea. Nu puternic, nu până la sânge, dar destul cât să nu doarmă bine. A venit la mine și mi-a zis: „Domnule doctor, eu vin la control regulat, totul e bine pe hârtie, dar eu mă simt ca o mașină care merge, dar face un zgomot ciudat. Nu știu ce e, dar ceva nu e bine.” Am ascultat cu atenție. M-am uitat la palme. Am văzut punctele rubinii. L-am întrebat: „Ce mâncați?” Și aici a început să se dezlege povestea. Domnul Gheorghe mânca exemplar, după standardele pe care le-a învățat toată viața. Dimineața, terci de ovăz cu miere și un pahar mare de suc de mere, stors acasă din mere din grădina proprie. La prânz, supă, o porție de carne cu cartofi sau orez, pâine. După amiaza, o banană sau un măr, uneori o prăjitură de casă. Seara, iaurt cu fructe sau brânză cu pâine. Și între mese,
Câte un biscuit, câte o bucățică de ciocolată, câte un pahar de compot. Mănânc sănătos, domnule doctor. Nu mănânc fast food, nu beau alcool, nu fumez. I-am cerut să facă un test pe care medicii de familie rareori îl cer. Un elastogram hepatic. Este o investigație care măsoară rigiditatea ficatului, nu dimensiunea, nu structura, ci cât de tare sau moale e țesutul. Și rezultatul a fost un șoc. Ficatul domnului Gheorghe era deja în stadiul de fibroză incipientă. Adică țesutul sănătos începuse să fie înlocuit cu țesut cicatricial, cu analize normale, cu ecografie normală, cu un stil de viață pe care oricine l-ar fi numit sănătos. Ce s-a întâmplat? Exact ce vă spuneam. Sucul de mere de dimineață, fructoză pură, direct la ficat. Terciul cu miere, carbohidrat rapid cu zahăr, din nou la ficat. Gustările permanente. Ficatul nu avea nicio pauză. Iaurtul cu fructe de seară, încă o doză de zahăr chiar înainte de somn, când ficatul ar fi trebuit să se regenereze. Domnul Gheorghe, fără să știe, și-a alimentat ficatul cu combustibil non-stop timp de ani de zile și ficatul a cedat. Nu brusc, treptat, treaptă cu treaptă. Când i-am explicat, s-a uitat la mine uluit. Păi cum, domnule doctor? Sucul de mere din grădină? Mierea de la apicultor? Tare mai sunteți dumneavoastră. Deci dacă un lucru e natural, nu înseamnă că e și bun? Exact, am zis. Natural nu înseamnă sigur. Ficatul dumneavoastră nu face distincție între zahărul din cola și fructoza din sucul de mere de la țară. Pentru el e tot combustibil care trebuie procesat. Și dacă vine prea mult, se sufocă. Și aici ajungem la a treia treaptă, care e cu adevărat periculoasă. Se numește steatohepatită, adică ficatul gras plus inflamație. Ce se întâmplă? Grăsimea care s-a acumulat în celulele ficatului începe să se oxideze. Imaginați-vă o cămară în care ați depozitat sticle de ulei. Dacă sunt puține și le folosiți repede, totul e bine. Dar dacă sunt sute, stau ani de zile, uleiul se râncezește. Uleiul rânced e toxic. Și exact asta se întâmplă în ficat. Grăsimea stocată se oxidează, produce radicali liberi și începe inflamația. Celulele hepatice se umflă, se deteriorează, sistemul imunitar atacă zonele afectate. Și abia acum, la acest stadiu, transaminazele, acele analize care arată starea ficatului, încep să crească. Asta înseamnă că dacă transaminazele dumneavoastră sunt crescute, ficatul nu abia a început să sufere, ficatul suferă de mult. Transaminazele crescute sunt ca alarma de incendiu care se declanșează când focul a cuprins deja jumătate din clădire. Ați auzit alarma? Da, dar focul arde de ore bune. Și de aici, dacă nu se face nimic, urmează a patra treaptă, fibroza, apoi ciroza. Țesutul sănătos este înlocuit cu țesut cicatricial. Imaginați-vă un burete de bucătărie care se usucă și se întărește. Nu mai absoarbe, nu mai filtrează, nu mai face nimic. Doar stă acolo, tare și uscat. Asta e ciroza. Iar ciroza nu e doar o boală a alcoolicilor. Ciroza poate apărea la oameni care nu au băut o picătură de alcool în viața lor, doar din carbohidrați, fructoză și gustări permanente. Și acum atenție! Știu că tot ce am spus până acum sună înfricoșător și e într-o anumită măsură. Dar acum vine vestea bună. Ficatul se regenerează. Este singurul organ din corp care poate face asta. Dacă îi dați condițiile potrivite, dacă opriți atacul, el se repară singur, chiar și din stadiul de fibroză incipientă, chiar și după ani de abuz pe care nu l-ați știut. Am văzut-o de 10 de ori, dar trebuie să acționați. Și trebuie să acționați corect, nu cu ceaiuri de la plafar, nu cu suplimente miraculoase, nu cu cure de detoxifiere care de cele mai multe ori nu fac nimic sau chiar fac rău. Înainte să vă spun ce trebuie să faceți, vreau să vorbim despre dușmanii ascunși ai ficatului, aceea pe care nu-i bănuiți.
Și primul pe listă este unul pe care probabil îl aveți chiar acum în dulapul de medicamente. Paracetamolul. Da, acea pastilă pe care o luați la durere de cap, la răceală, la temperatură, pastila pe care o considerați cea mai sigură din lume. Nu e ca ibuprofenul, nu atacă stomacul. Asta aud de la pacienți aproape în fiecare zi. Și au dreptate, paracetamolul nu atacă stomacul, atacă ficatul. Și o face prin mecanismul următor. Când paracetamolul ajunge la ficat, ficatul îl descompune folosind o substanță care se numește glutation. Glutationul este cel mai important antioxidant al ficatului. Este scutul lui, armura lui, prima linie de apărare împotriva tuturor toxinelor. Și paracetamolul consumă acest glutation. O pastilă, două, din când în când, ficatul face față. Dar dacă luați paracetamol regulat, dacă luați 3-4 pastile pe zi timp de săptămâni, dacă combinați paracetamolul cu alcool sau dacă ficatul dumneavoastră e deja supra-solicitat de alte cauze, glutationul se epuizează și ficatul rămâne neprotejat, ca un soldat fără armură pe câmpul de luptă. Și atunci, metaboliții toxici ai paracetamolului, care în mod normal ar fi fost neutralizați de glutation, atacă direct celulele hepatice. Rezultatul? Insuficiență hepatică acută. Și nu e o exagerare. În țările occidentale, paracetamolul este cauza numărul 1 a insuficienței hepatice acute. Nu alcoolul, nu hepatita, nu ciupercile otrăvitoare. Paracetamolul. Am avut un pacient, domnul Dumitru Petrescu, 61 de ani, fost mecanic auto. Un om robust, puternic, care toată viața a lucrat cu mâinile și care se lăuda că nu a fost niciodată la spital. A venit la mine cu un galben ușor pe albul ochilor și o oboseală pe care nu o putea explica. Doctore, eu nu beau, nu fumez, nu am hepatită. De ce sunt galben? L-am întrebat ce medicamente ia. Nimic, domnule doctor, doar paracetamol, câte 2-3 pastile pe zi pentru că mă doare spinarea de la muncă. De cât timp? Păi de vreo 2 ani, cam în fiecare zi. Când am văzut analizele, transaminazele erau de 4 ori peste normal. Ficatul lui era în suferință severă din cauza paracetamolului luat cronic. 2 ani de pastile inofensive i-au făcut ficatului mai mult rău decât i-a fi făcut 10 ani de vin la masă. Nu spun să nu luați paracetamol niciodată. Spun să-l luați rar, doar când chiar e nevoie, nu mai mult de 2-3 zile la rând și niciodată pe ficatul gol sau în combinație cu alcool. Și dacă aveți dureri cronice, mergeți la medic și căutați cauza durerii, nu acoperiți-o cu pastile zi de zi. Asta e ca și cum v-ar clipi becul de ulei pe bord și în loc să mergeți la mecanic, ați pune o bandă adezivă pe bec. Nu mai vedeți becul, dar motorul tot se strică. Și acum, al doilea dușman ascuns, despre care aproape nimeni nu vorbește. Stresul cronic. Și nu vă voi ține o prelegere despre relaxați-vă, faceți yoga, gândiți pozitiv. Vreau să vă explic un mecanism concret, fizic, prin care stresul vă distruge ficatul. Când sunteți stresat, corpul produce cortizol și adrenalină. Aceste substanțe, printre multe alte efecte, provoacă un spasm al unui mic mușchi care se numește sfincterul Oddi. Sfincterul Oddi este ca un robinet minuscul care controlează evacuarea bilei din ficat și din vezica biliară în intestin. Când acest robinet se strânge din cauza stresului, bila nu mai poate ieși, rămâne blocată, se îngroașă. Și revenim la treapta întâi, staza biliară, ficatul leneș. Dar de data asta, cauza nu e mâncarea, ci capul dumneavoastră, gândurile, grijile, nopțile nedormite, certurile din familie, factura de la gaze, frica de boală. Toate astea, zi de zi, strâng acel robinet mic și ficatul se sufocă. Am observat un lucru în 30 de ani de practică. Ficatul bolnav e aproape întotdeauna la oameni care duc pe umeri o povară emoțională grea.
nu e doar mâncarea, nu e doar alcoolul, e și sufletul. Și asta, în medicină, se vorbește prea puțin. Dar eu vă spun din experiența mea directă, dacă vreți un ficat sănătos, nu e suficient să mâncați corect. Trebuie să și respirați, să și dormiți, să și lăsați din mâini, măcar seara, toată greutatea zilei. Și acum, al treilea dușman, și poate cel mai subestimat, mucegaiul și substanțele chimice din casă. Știți mirosul acela de umezeală din baie, din pivniță, de pe pereții apartamentului? Acelea sunt spori de mucegai. Și sporii de mucegai produc substanțe care se numesc micotoxine. Micotoxinele sunt toxine extrem de agresive pentru ficat. Ficatul trebuie să le filtreze, să le neutralizeze și asta consumă resurse. Adăugați la asta detergenții pe care îi folosiți la curățenie, odorizantele de cameră, spray-urile pentru insecte, vopseaua de pe mobilă nouă. Toate aceste substanțe chimice volatile intră în sânge prin plămâni și ajung la ficat. Ficatul le procesează pe toate. E ca un vameș la frontieră care trebuie să verifice fiecare camion. Dacă vin 3 camioane pe oră, face față, dar dacă vin 30, nu mai reușește și unele trec fără control. Iar ce trece fără control ajunge în restul corpului și face ravagii. Ce puteți face? Aerisiți casa în fiecare zi, chiar și iarna, chiar și 10 minute. Curățați mucegaiul din baie cu oțet, nu cu soluții chimice puternice care adaugă și mai multe toxine. Reduceți la minimum odorizantele sintetice. Și dacă aveți în casă mobilă nouă sau ați vopsit pereții recent, aerisiți cât mai mult. Ficatul dumneavoastră vă va mulțumi. Și acum, dacă ați urmărit până aici, înseamnă că sunteți un om serios care își ia sănătatea în serios. Și merită. Pentru că acum ajungem la partea pe care am promis-o. Ce anume protejează ficatul? Ce puteți face concret, cu lucruri simple, ieftine, accesibile oricui? Și aici vreau să vorbesc despre un produs pe care mulți îl trec cu vederea. Stă modest pe taraba de la piață între roșii și ardei și aproape nimeni nu se uită la el cu respect. Brocoli. Da, știu, mulți dintre dumneavoastră tocmai ați făcut o grimasă. Nu-mi place brocoli, are gust de nimic, e ca iarba. Am auzit asta de sute de ori. Și totuși, vă rog să mă ascultați, pentru că ceea ce conține brocoli este extraordinar. În brocoli se află o substanță care se numește glucorafanină. Pe limba noastră, fără termeni complicați, este un precursor, adică o substanță care se transformă în altceva. Și acel altceva se numește sulforafan. Sulforafanul este probabil cel mai puternic activator natural al sistemului de detoxifiere al ficatului. Ce face el? Stimulează ficatul să producă mai mult glutation, acel scut despre care vorbeam, cel pe care paracetamolul îl consumă. Activează ceea ce specialiștii numesc faza a doua de detoxifiere, adică procesul prin care ficatul neutralizează și elimină toxinele. Practic, sulforafanul este ca un antrenor care vine la uzina obosită și le spune muncitorilor: „Hai băieți, ne apucăm de treabă, am de curățat aici.” Și muncitorii se pun pe treabă. Această substanță este studiată de peste 20 de ani. Există cercetări din Japonia, din Statele Unite, din Europa. Și totuși, aproape nimeni nu vă spune: „Mâncați brocoli pentru ficat.” De ce? Pentru că brocoli e ieftin. Nu poți face un medicament brevetat din el. Nu poți vinde o pastilă de brocoli cu 20 de euro cutia. Și de aceea, această cunoaștere există în literatura științifică, dar nu ajunge la dumneavoastră, la masa din bucătărie. Aceasta nu e o conspirație. Este pur și simplu mecanismul prin care funcționează industria sănătății. Ceea ce e gratuit nu e profitabil. Și ceea ce nu e profitabil nu e promovat. Dar atenție! Aici vine un detaliu crucial pe care aproape nimeni nu-l știe.
Ca glucorafanina din brocoli să se transforme în sulforafan, are nevoie de o enzimă care se numește mirozinază. Această enzimă se află chiar în brocoli, în celulele plantei. Când mestecați brocoli crud, celulele se rup, enzima se eliberează și face treaba. Dar, și acum rețineți bine, dacă fierbeți brocoli, enzima se distruge, dispare și fără enzimă, glucorafanina rămâne glucorafanină. Nu se mai transformă în sulforafan, adică fierbeți brocoli, îl mâncați și primiți o fracțiune minusculă din beneficiu. E ca și cum ați avea o cheie de aur, dar ați arunca-o în foc înainte să o folosiți. Și atunci, ce faceți? Două soluții. Prima, gătit la abur, 3-4 minute, nu mai mult. Aburul e mai blând decât apa fierbinte și păstrează o parte din enzimă. Și imediat după, presărați peste brocoli o jumătate de linguriță de praf de muștar. Da, muștar obișnuit, pudră de semințe de muștar. De ce? Pentru că semințele de muștar conțin ele însele mirozinază. Și această enzimă din exterior face exact același lucru pe care ar fi trebuit să-l facă enzima distrusă prin gătit. E un truc simplu, ieftin și funcționează. A doua soluție, și mai puternică, germenii de brocoli, adică semințele de brocoli germinate. Un borcan mic de germen de brocoli conține de 50 până la 100 de ori mai mult sulforafan decât un căpățânel întreg de brocoli matur. Îi puteți crește acasă, pe pervaz, într-un borcan cu tifon. Costă aproape nimic. Se recoltează în 5-6 zile și o lingură de germen de brocoli dimineața, pusă peste salată sau peste o felie de pâine cu unt, este una dintre cele mai puternice gesturi pe care le puteți face pentru ficatul dumneavoastră. Am avut o pacientă, doamna Aurelia Diaconu, 65 de ani, fostă contabilă. A venit cu steatoză hepatică confirmată la ecografie și transaminaze ușor crescute. I-am propus protocolul pe care vi-l voi descrie în detaliu imediat. Și una dintre componente a fost brocoli la abur cu praf de muștar de 5 ori pe săptămână, plus germen de brocoli dimineața. Peste 2 luni, transaminazele au revenit la normal. Peste 4 luni, la ecografia de control, steatoza s-a redus vizibil. Doctore, mi-a zis ea, toată viața am crezut că brocoli e mâncare de spital și acum îl pun pe masă ca pe un medicament. Numai că e mai ieftin decât orice pastilă și nu mă doare stomacul de la el. Și avea dreptate. Brocoli este, poate, cel mai subestimat medicament din lume și e gratuit sau aproape gratuit. Dar vreau să fiu sincer cu dumneavoastră. Brocoli singur nu rezolvă nimic dacă restul vieții dumneavoastră lucrează împotriva ficatului. E ca și cum ați pune un stingător de incendiu într-o casă care arde din toate părțile. Stingătorul ajută, dar dacă nu opriți focul, degeaba. Și focul, în cazul ficatului, vine din mai multe direcții simultan. Din mâncare, din somn, din ritm, din mișcare, din stres. Toate trebuie reglate împreună, nu una câte una, ci ca un sistem. Și acum, exact asta vă voi explica. Protocolul complet de la dimineață până seara pe care îl recomand pacienților mei de ani de zile și care funcționează. Dimineața. Vă treziți. Nu vă aruncați imediat spre cafea, spre pâine, spre terci. Primul lucru pe care îl faceți, beți 1-2 pahare de apă caldă. Nu fierbinte, nu rece, caldă. Temperatura pe care o suportați confortabil, cam ca o supă care s-a mai răcit puțin. De ce caldă? Pentru că apa caldă relaxează căile biliare. Amintiți-vă de sfincterul Oddi, acel robinet mic care se strânge la stres. Apa caldă îl relaxează. Bila începe să curgă. Ficatul se trezește blând, fără șoc, fără forțare. E ca și cum ați porni o mașină iarna, lăsând-o câteva minute la ralanti, în loc să trageți imediat în viteză. Motorul se încălzește, uleiul circulă, totul funcționează cum trebuie. După apa caldă, așteptați 30 de minute.
Nu mâncați nimic. Lăsați ficatul să se trezească, să-și facă curățenia de dimineață. Și apoi, micul dejun. Și acum, atenție, pentru că aici majoritatea oamenilor fac o greșeală pe care o repetă de o viață. Micul dejun românesc clasic, pâine cu unt și gem, sau terci de ovăz cu miere, sau cornuri cu suc de fructe. Toate acestea sunt o bombă de carbohidrați pe stomacul gol. Prima masă a zilei dă tonul. Dacă începeți cu zahăr, insulina sare, ficatul primește o comandă enormă de procesare și tot restul zilei corpul va oscila între vârfuri și prăbușiri de zahăr. Știți senzația aceea de oboseală la ora 10 până la 11 dimineața, când ați mâncat bine la 8, dar parcă va lua cineva bateriile? Aceea e prăbușirea de zahăr. Ficatul v-a spus: am procesat tot ce mi-ai dat, m-am epuizat, acum am nevoie de pauză. Dar dumneavoastră, în loc de pauză, îi dați o gustare și ciclul se repetă. Ce trebuie să mâncați dimineața? Grăsimi sănătoase și proteine. 2 ouă fierte sau sub formă de omletă, pregătite cu o linguriță de unt sau de ulei de măsline. O jumătate de avocado, dacă găsiți și dacă vă place. O felie de brânză maturată și, elementul secret, o linguriță de lecitină. Lecitina este un emulsifiant natural care face bila mai fluidă. Imaginați-vă că bila e ca uleiul dintr-o sticlă veche, gros și lipicios. Lecitina e ca detergentul de vase, îl face să curgă. Puteți găsi lecitină de soia sau de floarea soarelui la Plafar sau în magazinele naturiste sub formă de granule. O linguriță dimineața, dizolvată în apă sau presărată peste mâncare, costă câțiva lei, durează luni de zile și face o diferență enormă pentru fluxul biliar. Acum, un lucru pe care vreau să-l subliniez. Știu că mulți dintre dumneavoastră veți spune: dar, domnule doctor, ouăle au colesterol. Ni s-a spus toată viața să nu mâncăm ouă. Și aveți dreptate, vi s-a spus. Dar vi s-a spus greșit. Colesterolul din ouă nu crește colesterolul din sânge la majoritatea oamenilor. Ficatul dumneavoastră produce singur cam 80% din colesterolul din corp. Dacă mâncați mai mult colesterol din mâncare, ficatul produce mai puțin. Organismul se autoreglează. Asta se știe de peste 20 de ani în literatura medicală, dar mitul ouălor periculoase e atât de adânc înrădăcinat încât nici acum nu s-a risipit complet. Așa că vă rog, mâncați ouăle fără vină. Ficatul dumneavoastră va fi recunoscător. Să trecem la ziua. Și aici vine regula care pare simplă, dar care schimbă totul. Mâncați de 2-3 ori pe zi, fără nicio gustare între mese. Nici o bucățică de pâine, nici o prăjitură, nici o nucă, nici o felie de măr, nimic. Între mese, doar apă, ceai fără zahăr sau o cafea neagră fără lapte și fără zahăr. De ce? Pentru că de fiecare dată când mâncați, orice, chiar și un singur biscuit, pancreasul eliberează insulină. Și insulina trimite ficatului un semnal: avem marfă, pune-te pe treabă. Ficatul se pornește, începe să proceseze. Și dacă îi dați comenzi la fiecare oră-două, ficatul lucrează non-stop. Nu are nicio fereastră de pauză. Nu are niciun moment în care să se curețe, să se regenereze, să elimine grăsimea acumulată. Imaginați-vă o casă în care nu faceți niciodată curățenie. În fiecare zi aduceți lucruri noi, dar nu aruncați nimic. În fiecare zi, câte o cutie, câte o pungă, câte un obiect. După un an, casa e plină. Nu mai puteți merge prin ea. Nu mai găsiți nimic. Și de asta nu se mișcă nimic în interior. Exact asta e ficatul care mănâncă non-stop. Nu are timp să-și facă curățenia. Și curățenia ficatului se face în pauzele dintre mese, mai ales noaptea, între orele 11 și 3 dimineața. Dar despre somn voi vorbi separat, pentru că acolo e un alt secret pe care aproape nimeni nu-l cunoaște. La masă,
Pe lângă proteine și grăsimi sănătoase, adăugați legume din familia cruciferelor. Brocoli, evident, dar și conopidă, varză de Bruxelles, ridichi, napi. Toate aceste legume conțin compuși sulfuroși care stimulează detoxifierea ficatului. Și nu uitați praful de muștar. O jumătate de linguriță presărată peste brocoli sau conopidă după ce le-ați gătit la abur. Muștar obișnuit, din cel pe care îl cumpărați de la magazin, sub formă de pudră. Costă 2-3 lei și vă ajunge o lună. Acum vreau să vă spun povestea unui alt pacient, pentru că ilustrează perfect de ce gustările sunt atât de periculoase. Domnul Ion Vasilescu, 72 de ani, fost electrician. Un om bun, blând, care trăia singur de când i-a murit soția cu 5 ani înainte. Mânca modest, nu mânca mult la o masă, dar ronțăia toată ziua. Avea pe masă permanent un bol cu nuci, niște biscuiți, câteva prune uscate. Eu nu mănânc mult, domnule doctor, doar ciugulesc câte puțin. Ei, acel câte puțin, de 12 până la 15 ori pe zi, ținea ficatul în priză permanentă. Insulina nu cobora niciodată. Ficatul nu avea nicio secundă de pauză. La ecografie, steatoză hepatică moderată, ficatul gras. La un om care nu mânca mult. I-am explicat situația. I-am propus un experiment de 30 de zile. 3 mese pe zi, fără nimic între ele. Dimineața, ouă și brocoli. La prânz, supă cu legume, o bucată de pește, salată. Seara, de vreme, la ora 6 cel mai târziu, o porție de pui sau curcan cu varză călită. Și între mese, nimic, doar apă. Primele 3 zile au fost grele. Domnul Ion era obișnuit să ciugulească și mâna mergea automat spre bol, dar bolul nu mai era acolo. I-am spus să pună în locul bolului un pahar de apă. De fiecare dată când simțea nevoia să ciugulească, bea un pahar de apă. Peste o săptămână, nevoia s-a atenuat. Peste 2 săptămâni, a dispărut. Peste o lună, a venit la mine cu un zâmbet pe care nu îl mai văzusem de ani de zile. Doctore, știți ce am descoperit? Că eu nu mâncam de foame. Mâncam de plictiseală, de singurătate, de obișnuință. Și acum, când nu mai ciugulesc, am mai multă energie decât aveam la 65 de ani. Parcă m-am trezit dintr-un somn lung. Peste 3 luni, la ecografie, steatoza se redusese cu aproape jumătate. Fără pastile, fără suplimente, fără proceduri. Doar prin faptul că ficatul a primit, în sfârșit, pauze. Și acum ajungem la seară. Și aici vreau să vă povestesc ceva ce de obicei nu povestesc public. Este ceva personal. Acum 4 ani, eu însumi am trecut printr-o perioadă dificilă. Aveam pacienți complicați, probleme administrative la cabinet, nopți scurte, mese la ore nepotrivite. Mâncam seara târziu, la 9, 10, uneori la 11. Mâncam ce găseam. Pâine cu brânză, ceva carne rece, un iaurt și mă culcam imediat după. Dimineața mă trezeam obosit, cu gust amar în gură, cu senzația că nu am dormit deloc. Și eu, medic de 30 de ani, nu făceam legătura. Mă gândeam, sunt obosit de la muncă, e stresul, e vârsta. Până când am făcut analizele de rutină și am văzut transaminazele ușor crescute. Nu mult, dar crescute. Eu, care le spuneam pacienților ce să facă, eu însumi făceam exact ce le interziceam lor. A fost un moment de trezire. M-am uitat în oglindă și mi-am spus, Constantine, tu ești un ipocrit. Le spui oamenilor să aibă grijă de ficat și tu îți calci ficatul în picioare în fiecare seară. Am schimbat un singur lucru. Ultima masă, la ora 6 seara, maxim 7. Cu 3-4 ore înainte de culcare. O porție de proteine, pește sau pui, cu legume gătite la abur și o lingură de ulei de măsline. Fără carbohidrați seara. Fără pâine, fără cartofi, fără orez, fără paste, fără fructe, fără iaurt cu fructe. De ce?
Pentru că carbohidrații seara ridică insulina și insulina ridicată noaptea blochează exact procesul despre care vă voi vorbi acum. Ficatul se regenerează noaptea. Între orele 11 și 3 dimineața, ficatul intră în modul de curățenie generală. Celulele deteriorate sunt reparate. Toxinele acumulate în cursul zilei sunt procesate și eliminate. Grăsimea din celulele hepatice este mobilizată și arsă. Dar, și aici e condiția, acest proces funcționează doar dacă insulina este scăzută. Dacă ați mâncat o farfurie de cartofi prăjiți la ora 9 seara, insulina va fi ridicată până la miezul nopții și ficatul, în loc să se curețe, va fi ocupat cu procesarea carbohidraților. Nu mai are resurse pentru regenerare. Este ca un muncitor de la curățenie care vine la birou noaptea, dar găsește birourile ocupate de oameni care încă lucrează. Nu poate face curățenie dacă angajații nu au plecat acasă. După ce am schimbat cina, peste 2 săptămâni am simțit diferența. Mă trezeam odihnit. Gustul amar a dispărut. Energia de dimineață era alta. Și peste o lună la control, transaminazele erau din nou în normă. Un singur lucru schimbat, ora și compoziția cinei, a fost suficient ca ficatul meu să se recupereze. Și dacă eu, la 51 de ani atunci, cu un ficat care abia începuse să se plângă, am reușit, dumneavoastră puteți la fel. Și acum vine ultimul element al protocolului și poate cel mai surprinzător. Somnul. Nu doar cât dormiți, ci cum dormiți. Și mai precis, în ce poziție. Majoritatea oamenilor dorm cum le vine. Pe spate, pe burtă, pe dreapta, pe stânga, rulat ca un covrig. Și nimeni nu se gândește că poziția în somn afectează ficatul. Dar afectează. Și acum vă explic de ce. Ficatul este un organ mare și greu, situat în partea dreaptă a abdomenului, sub coaste. Când dormiți pe partea dreaptă, ficatul apasă pe vena cavă inferioară, un vas mare de sânge care transportă sângele din jumătatea inferioară a corpului înapoi la inimă. Dacă ficatul apasă pe această venă, fluxul sanguin este restricționat. Sângele circulă mai greu prin ficat, detoxifierea e mai lentă, regenerarea e mai puțin eficientă. E ca și cum ați pune o piatră pe un furtun de grădină. Apa tot curge, dar mai greu, mai puțin. Și pe parcursul unei nopți, asta nu e un dezastru. Dar pe parcursul a 10 ani de dormit pe partea dreaptă, efectul se acumulează. Ce trebuie să faceți? Dormiți pe partea stângă. Când dormiți pe stânga, ficatul atârnă liber, nu apasă pe nimic. Vena cavă inferioară e liberă, sângele circulă nestingerit, iar ficatul își face treaba de curățenie la capacitate maximă. Și un mic truc. Puneți o pernă între genunchi. Asta aliniază coloana, reduce presiunea pe șolduri și face poziția mai confortabilă. Mulți pacienți mi-au spus: „Doctore, nu reușesc să stau pe stânga, mă întorc în somn.” Normal, nu vă forțați. Începeți adormirea pe stânga. Dacă în cursul nopții vă întoarceți, nu e o tragedie. Important e să adormiți pe stânga, pentru că primele ore de somn sunt cele mai profunde și cele mai productive pentru regenerarea ficatului. Și adăugați magneziul. O capsulă sau o linguriță de magneziu cu 30 de minute înainte de culcare. Magneziul relaxează mușchii, calmează sistemul nervos și ajută ficatul să intre mai ușor în modul de regenerare. Mulți oameni după 50 de ani au deficit de magneziu fără să știe. Semnele: crampe musculare, tresăriri ale pleapei, somn superficial, iritabilitate. Magneziul corectează toate acestea și, în plus, ajută ficatul. E unul dintre cele mai simple și mai ieftine suplimente pe care le puteți lua. Am avut o pacientă, doamna Maria Florescu, 68 de ani, fostă croitoreasă. O femeie muncitoare, care toată viața a stat la mașina de cusut, cu spatele încovoiat și cu nopți scurte. A venit cu oboseală cronică, insomnie și dureri difuze. Analizele arătau transaminaze ușor crescute și un profil lipidic dezechilibrat.
La ecografie, steatoză ușoară. I-am propus protocolul complet. Apă caldă dimineața, mic dejun cu ouă și lecitină, 3 mese fără gustări, brocoli la abur cu muștar de 5 ori pe săptămână, cina de vreme fără carbohidrați, magneziu seara, somn pe partea stângă cu pernă între genunchi. Doamna Maria a notat totul pe o hârtie, cu scrisul ei mărunt de croitoreasă și a plecat. Peste 3 luni a revenit. Am privit analizele și n-am crezut. Transaminazele, perfecte. Colesterolul bun, crescut. Colesterolul rău, scăzut. La ecografie, steatoza aproape dispărută. Dar cel mai mult m-a impresionat nu hârtia cu analize, ci fața ei. Arăta cu 5 ani mai tânără. Ochii erau limpezi, pielea avea culoare. Și mi-a zis cu vocea ei caldă de bunică: „Doctore, eu am crezut că la vârsta mea nu se mai poate schimba nimic. Că ce a fost, a fost. Și de acum înainte doar pastile și suferință. Și dumneavoastră mi-ați arătat că nu e așa. Că ficatul meu încă vrea să lupte, doar că eu nu-i dădeam voie.” M-a mișcat, vă spun sincer, pentru că exact asta e esența. Ficatul vrea să lupte. Ficatul vrea să se regenereze. Ficatul vrea să vă țină în viață și în formă. Dar trebuie să-i dați condițiile. Și condițiile nu sunt complicate, nu sunt scumpe, nu necesită nici rețetă, nici spitalizare. Sunt 3 lucruri simple pe care le puteți face începând de diseară. Primul: nu mâncați nimic cu 3-4 ore înainte de culcare și la ultima masă evitați carbohidrații. Al doilea: adormiți pe partea stângă cu o pernă între genunchi. Al treilea: luați o doză de magneziu cu 30 de minute înainte de somn. Atât. 3 gesturi care costă aproape nimic și care pot transforma felul în care ficatul dumneavoastră lucrează noaptea. Și acum atenție, pentru că vreau să vorbesc despre un lucru pe care foarte puțini medici îl menționează pacienților: semnele pe care ficatul vi le trimite prin piele. Da, prin piele. Ficatul și pielea sunt legate mai strâns decât v-ați imagina. Și dacă știți să citiți aceste semne, puteți prinde problema la timp, înainte să apară pe analize. Primul semn: punctele roșii mici, ca niște rubine, pe piept, pe umeri, pe brațe. Se numesc angioame rubinii. Sunt mici, rotunde, ușor proeminente, de un roșu intens. Mulți oameni le consideră semne ale bătrâneții și le ignoră, dar aceste puncte pot fi un semnal că ficatul nu procesează corect estrogenii, adică hormonii. Ficatul este responsabil cu echilibrul hormonal. Când ficatul e supra-solicitat, nu mai reușește să elimine excesul de estrogeni și aceștia se acumulează în sânge. Iar excesul de estrogeni dilată vasele mici din piele, creând aceste puncte roșii. 1 punct, 2 puncte, nu e neapărat un motiv de panică, dar dacă aveți 10, 15, dacă apar mereu altele noi, ficatul vă vorbește și trebuie să-l ascultați. Al doilea semn: palmele roșii. Uitați-vă la mâinile dumneavoastră acum. Priviți baza degetelor, zona de la baza policelui și zona de la baza degetului mic. Dacă aceste zone sunt persistent roșii, mai ales comparativ cu restul palmei, acesta este un semn clasic de suferință hepatică. Se numește eritem palmar. Din nou, e legat de excesul de estrogen pe care ficatul nu reușește să le elimine. Nu toată lumea cu palme ușor roșiatice are probleme de ficat, dar dacă combinați palmele roșii cu alte semne, merită să vă faceți analizele. Al treilea semn, și acesta e unul pe care mulți oameni îl pun pe seama pielii uscate sau a detergentului, crăpăturile adânci pe călcâie. Nu vorbesc de pielea uscată obișnuită de iarnă. Vorbesc de crăpături persistente, adânci, care nu dispar nici cu cremă, nici cu vaselină, nici cu băi de picioare. Aceste crăpături pot fi un semn de deficit de vitaminele A și E. Și de ce aveți deficit de vitaminele A și E? Pentru că aceste vitamine sunt liposolubile, adică se absorb doar în prezența grăsimilor și a bilei.
Dacă ficatul nu produce suficientă bilă sau dacă bila e îngroșată și nu curge bine, vitaminele A și E nu se mai absorb din mâncare. Mâncați morcovi, mâncați nuci, mâncați spanac, dar corpul nu le preia pentru că lipsește vehiculul de transport. E ca și cum ați comanda un colet, dar poșta nu mai funcționează. Coletul există, dar nu ajunge la destinație. Al patrulea semn. Stelușele vasculare. Sunt mici rețele de vase de sânge, ca niște pânze de păianjen minuscule, care apar pe față, pe gât, pe piept. Din nou, legate de dezechilibrul hormonal provocat de ficatul supra-solicitat. Și al cincilea semn, pe care mulți oameni îl pun pe seama alergiei sau a nervilor, pruritul nocturn. Mâncărim pe corp, mai ales noaptea, fără nicio erupție vizibilă. Pielea arată normal, nu are nimic, dar vă mâncă. Uneori pe brațe, uneori pe picioare, uneori pe spate. Și acest prurit poate fi provocat de acizii biliari care se acumulează în sânge când ficatul nu reușește să-i elimine corect. Acizii biliari în sânge irită terminațiile nervoase din piele și senzația este de mâncărime. Mergeți la dermatolog. Dermatologul nu găsește nimic, vă dă o cremă, crema nu ajută. Pentru că problema nu e în piele, e în ficat. Dacă aveți 2 sau mai multe din aceste semne, nu intrați în panică, dar nici nu le ignorați. Faceți-vă analizele hepatice complete, transaminaze, bilirubină, gamma-GT, fosfatază alcalină. Și cereți un elastogram hepatic, nu doar ecografie. Ecografia vă arată forma și dimensiunea ficatului. Elastogramul vă arată consistența, cât de tare sau moale e țesutul. Și dacă ficatul e deja mai rigid decât ar trebui, asta înseamnă fibroză incipientă și trebuie acționat imediat. Vă amintiți de domnul Gheorghe Munteanu, cel cu sucul de mere și terciul cu miere? Ei bine, povestea lui nu s-a terminat acolo. Când a aflat diagnosticul, omul s-a speriat. Și normal că s-a speriat. Fibroză hepatică. Cuvântul singur sună ca o condamnare. L-am luat de mână, metaforic vorbind, și am spus: Domnule Gheorghe, ficatul dumneavoastră nu e condamnat, e epuizat. E ca un cal de muncă pe care l-ați călărit prea mult fără să-i dați apă și hrană. Dar calul e încă viu și dacă îl lăsăm să se odihnească, se va ridica. Am schimbat tot. Am eliminat sucul de mere, am înlocuit terciul cu miere cu ouă și brocoli, am tăiat gustările, am mutat cina la ora 6, am adăugat lecitină dimineața, magneziu seara, brocoli la abur cu muștar de 5 ori pe săptămână. Și l-am pus să meargă pe jos 30 de minute pe zi. Nu alergat, nu sală de forță, doar mers pe jos. De ce? Pentru că mișcarea, chiar și ușoară, sensibilizează celulele la insulină. Adică broasca ușii despre care vorbeam se mai degripează puțin. Insulina scade, ficatul capătă pauze și procesul de regenerare pornește. Și încă un lucru pe care l-am spus domnului Gheorghe și pe care vi-l spun și dumneavoastră acum: la fiecare 40 de minute de stat jos, ridicați-vă și faceți 2-3 minute de mișcare. Nu trebuie nimic complicat. Ridicați-vă de pe scaun, faceți câțiva pași prin cameră, întindeți brațele, întoarceți-vă, atât. De ce 40 de minute? Pentru că cercetările arată că după 40 de minute de stat în aceeași poziție, sensibilitatea la insulină scade. Mușchii intră într-un fel de hibernare metabolică. Nu mai cer glucoză, nu mai ard energie și tot excesul se duce la ficat. Dar dacă vă mișcați la fiecare 40 de minute, chiar și 2 minute, mușchii se reactivează, insulina funcționează mai bine și ficatul respiră. Domnul Gheorghe a urmat totul cu o disciplină de inginer și a pus alarma pe telefon la fiecare 40 de minute. La fiecare alarmă se ridica și făcea câțiva pași. La fiecare masă, brocoli cu muștar. Seara, magneziu și somn pe partea stângă. Peste 3 luni a venit cu elastogramul.
Rigiditatea ficatului scăzuse semnificativ. Fibroza se retrăgea. Ficatul se regenera. Domnul Gheorghe s-a uitat la hârtie, apoi la mine și a zis cu ochii umezi: „Doctore, mă simt ca și cum cineva mi-a dat o a doua șansă. Nu credeam că la 63 de ani se mai poate.” „Se mai poate,” i-am răspuns. „Întotdeauna se mai poate. Ficatul e cel mai generos organ din corp. Dați-i o șansă și vă va surprinde.” Și acum vreau să mă opresc un moment și să vă spun ceva important. Ceva care depășește ficatul și care ține de felul în care ne raportăm la sănătate în general. Am observat în 30 de ani de practică un tipar. Oamenii vin la medic când deja e rău, când deja îi doare, când deja au cifre proaste pe hârtie. Și atunci vor o soluție rapidă, o pastilă, o injecție, o minune. Și se supără când le spui: schimbați ce mâncați, schimbați cum dormiți, schimbați cum vă mișcați. Păi de ce am mai venit la medic, dacă trebuie să fac eu totul? Și aici e neînțelegerea fundamentală. Medicul nu e un mecanic care repară mașina în timp ce dumneavoastră stați la o cafea. Medicul e un ghid care vă arată drumul. Dar pe drum mergeți dumneavoastră, cu picioarele dumneavoastră, și nimeni nu poate merge în locul dumneavoastră. Le spun des pacienților mei un lucru care la început îi surprinde. Cel mai bun medic pe care îl aveți este propriul dumneavoastră corp. Corpul se vindecă singur, ficatul se regenerează singur, oasele se sudează singure, rănile se închid singure. Tot ce trebuie să faceți este să nu stați în calea vindecării, să nu sabotați procesul cu mâncare prost aleasă, cu somn insuficient, cu stres neadresat, cu pastile luate la întâmplare. Dați-vă la o parte și lăsați corpul să-și facă treaba. Asta nu înseamnă să nu mergeți la medic. Mergeți, faceți analize, faceți investigații, dar nu așteptați ca medicul să vă vindece prin magie. Vindecarea vine din interior. Și e gratuită. Am lăsat special cel mai important lucru spre final. Și acum e momentul. Dacă din tot ce am spus astăzi ați reține un singur lucru, să fie ăsta. Ficatul se regenerează între orele 11 noaptea și 3 dimineața, dar numai dacă sunt îndeplinite 3 condiții simultan. Nu una, nu două, ci toate 3. Și dacă lipsește oricare dintre ele, regenerarea nu funcționează la capacitate maximă. Puteți lua toate suplimentele din lume, puteți bea ceaiuri hepatice de dimineața până seara și tot nu veți obține rezultatul dacă nu respectați aceste 3 condiții. Prima condiție: insulina trebuie să fie scăzută. Asta înseamnă că ultima masă trebuie să fie cu cel puțin 3-4 ore înainte de culcare și fără carbohidrați rapizi. Dacă ați mâncat paste la ora 9 și vă culcați la 11, insulina e încă sus și ficatul lucrează pe procesare, nu pe regenerare. A doua condiție: fluxul sanguin prin ficat trebuie să fie liber. Asta înseamnă: dormiți pe partea stângă ca ficatul să nu apese pe vena cavă inferioară. Asigurați-vă că nu aveți haine strâmte pe burtă sau un elastic de pijama care strânge. Și evitați mesele abundente seara, care umflă stomacul și apasă mecanic pe ficat. A treia condiție: cortizolul trebuie să fie scăzut, adică nu trebuie să fiți stresați când adormiți. Cortizolul ridicat strânge sfincterul odii, blochează bila și ficatul intră în modul de urgență, în loc de modul de regenerare. De aceea, e important ca ultima oră înainte de somn să fie calmă, fără știri, fără telefon, fără discuții aprinse, fără facturi și griji. Știu că sună idealist, știu că viața nu e simplă, dar măcar încercați. 10 minute de liniște înainte de somn, o ceașcă de ceai de mușețel, o carte, o respirație adâncă. Ficatul dumneavoastră va simți diferența. Aceste 3 condiții sunt cheia. Fără ele, niciun supliment,
niciun ceai, niciun superaliment nu va funcționa pe deplin. Sunt ca cele 3 picioare ale unui taburet. Dacă lipsește unul, taburetul cade. Insulina scăzută, flux sanguin liber, cortizol coborât. Rețineți-le. Scrieți-le pe un bilet și puneți-l pe noptieră. Fiecare seară, înainte de culcare, citiți-le și întrebați-vă: am îndeplinit condițiile astăzi? Dacă da, ficatul dumneavoastră va lucra toată noaptea pentru dumneavoastră. Dacă nu, ficatul va lupta cu ce i-ați dat în loc să se vindece. Acum, știu ce gândiți unii dintre dumneavoastră. Domnule doctor, eu am 65 de ani, am ficat gras de cine știe când, am mâncat cum am mâncat toată viața, mai are rost să schimb ceva? Da, are rost. Are rost pentru că ficatul nu ține cont de vârstă când vine vorba de regenerare. Un ficat de 70 de ani se regenerează mai lent decât unul de 30, dar se regenerează. Am văzut-o cu ochii mei, la 10 de pacienți. Am văzut oameni de 75 de ani care în 6 luni și-au transformat complet analizele hepatice. Nu prin medicamente, ci prin schimbări simple de viață, prin exact acele lucruri pe care vi le-am descris azi. Doamna Florica Neagu, 71 de ani, fostă învățătoare la țară. A venit la mine cu steatoză hepatică severă, transaminaze de 2 ori peste normal, oboseală cronică și prurit nocturn care nu o lăsa să doarmă. Doctore, eu m-am dus la toți medicii. Mi-au dat pastile de ficat, am luat tot ce mi-au dat și nimic nu s-a schimbat. Poate la vârsta mea deja nu se mai poate. Am rugat-o să-mi dea 3 luni. Doar 3 luni în care să urmeze protocolul. Dar fără pastile de ficat? M-a întrebat. Fără pastile de ficat, am confirmat. S-a uitat la mine cu neîncredere, dar a acceptat. Doamna Florica a fost cea mai disciplinată pacientă pe care am avut-o. A notat tot. A gătit brocoli la abur cu muștar în fiecare zi. A eliminat sucurile, dulciurile, gustările. A pus apa caldă dimineața ca pe un ritual sacru. Și seara, la 8 fix, stingea lumina și se culca pe partea stângă, cu perna între genunchi și cu magneziul luat cu o jumătate de oră înainte. Peste 3 luni a venit cu un plic de analize și cu lacrimi în ochi. Transaminazele normale. Ecografia, steatoza redusă cu peste jumătate. Pruritul nocturn dispărut complet. Știți ce simt, domnule doctor? Simt că m-am întors din drum, că eram pe o pantă și cineva m-a prins de mână. Nu cineva, i-am spus. Ficatul dumneavoastră v-a prins de mână. I-ați dat voie și el s-a pus pe treabă. Și la final, o reamintire caldă, dar sinceră. Ficatul este organul tăcerii. Nu strigă, nu plânge, nu se plânge. Lucrează și tace. Și tocmai pentru că tace, e ușor de uitat, e ușor de neglijat, e ușor de distrus, fără să vă dați seama. Dar ficatul este și organul speranței, pentru că se regenerează, pentru că nu renunță, pentru că, oricât de grav ar fi afectat, dacă îi dați o șansă, el revine. Ca un prieten credincios pe care l-ați neglijat ani de zile, dar care, în momentul în care îi întindeți mâna, vă ia de mână fără reproșuri și vă spune: hai, ne apucăm de treabă. Am 3 rugăminți către dumneavoastră. Prima. Dacă acest videoclip v-a fost de folos, scrieți în comentarii un singur cuvânt: ficatul. Aceasta va fi promisiunea dumneavoastră, făcută public, că începeți să aveți grijă de el. Când promitem public, de cele mai multe ori ne ținem de cuvânt. Și eu voi citi fiecare comentariu. Fiecare. Pentru că fiecare comentariu înseamnă un om care a decis să facă ceva. Și asta, pentru mine ca medic, e cel mai mare câștig. A doua rugăminte: abonați-vă la canal dacă nu v-ați abonat încă. Public videoclipuri despre sănătatea după 50 de ani, despre inimă,
despre articulații, despre tensiune, despre somn, despre memorie, despre tot ce contează ca să trăiți mult și bine. Nu să existați, ci să trăiți. Să vă bucurați de nepoți, de plimbări, de dimineți fără durere, de seri fără frică. Asta vreau pentru dumneavoastră. Și de aceea fac aceste videoclipuri. A treia rugăminte, cea mai importantă din toate, trimiteți acest videoclip cuiva, mamei, tatălui, fratelui, surorii, mătușii, vecinului, prietenului de pe bancă din fața blocului, omului de care v-ați gândit cel puțin o dată în timp ce ascultați, omului despre care știți că mănâncă ce nu trebuie, ia pastile pe care nu ar trebui să le ia, doarme cum nu trebuie și nu știe că ficatul lui suferă în tăcere. Informația salvează vieți, dar doar dacă ajunge la oameni. Și trimiterea unui videoclip durează 3 secunde. 3 secunde care pot schimba viața cuiva. Poate că acel om nu va veni niciodată la un medic care să-i spună ce v-am spus eu astăzi. Poate că acel videoclip va fi singura conversație sinceră despre ficatul lui pe care o va avea vreodată. Nu subestimați puterea unui gest mic. Eu am văzut în 30 de ani cum un sfat la momentul potrivit a schimbat traiectoria unui om. Un singur sfat, un singur moment, o singură decizie de a face altfel. Și acum, înainte de a ne despărți, vreau să recapitulez. Nu pentru că nu ați înțeles, ci pentru că repetarea fixează, iar ficatul dumneavoastră merită să fixați aceste lucruri. Ficatul nu doare, tace și lucrează. Se poate distruge în tăcere ani de zile, fără ca analizele sau ecografia să arate ceva. Degradarea ficatului are 4 trepte: staza biliară, steatoza, steatohepatita, fibroza și ciroza. Nu sări de la prima la ultima. Coborâți treptat și la fiecare treaptă mai aveți o șansă să vă opriți și să urcați înapoi. Dușmanii ascunși ai ficatului nu sunt doar alcoolul și mâncarea grasă. Sunt sucurile de fructe, fructoza concentrată, gustările permanente, paracetamolul luat cronic, stresul care strânge sfincterul biliar și substanțele chimice din casă. Semnele pe care ficatul vi le trimite prin piele: punctele rubinii, palmele roșii, crăpăturile de pe călcâie, stelușele vasculare, pruritul nocturn fără erupții. 2 sau mai multe semne. Un motiv serios să vă ocupați de ficat. Protocolul de recuperare. Dimineața, 1-2 pahare de apă caldă, apoi mic dejun cu grăsimi și proteine plus lecitină. Ziua, 2-3 mese consistente, fără nicio gustare, cu legume crucifere și praf de muștar. La fiecare 40 de minute de stat jos, 2-3 minute de mișcare. Seara, cina cu 3 până la 4 ore înainte de somn, fără carbohidrați. Magneziu înainte de culcare. Somn pe partea stângă, cu pernă între genunchi. Cele 3 condiții fără de care ficatul nu se regenerează noaptea: insulina scăzută, fluxul sanguin liber, cortizolul coborât. Toate 3 simultan, ca cele 3 picioare ale unui taburet. Și produsul cheie: brocoli la abur cu praf de muștar sau, și mai bine, germeni de brocoli crescuți acasă pe pervaz. Asta e tot. Nu e complicat. Nu e scump, nu necesită rețetă, nu necesită spital, necesită doar decizia dumneavoastră de a face altfel. Și această decizie o puteți lua chiar acum, chiar în acest moment. Nu mâine, nu de luni, nu de la anul. Acum. Le spun des pacienților mei un lucru care pare simplu, dar care de fapt este profund. Cel mai bun moment să plantezi un copac a fost acum 20 de ani. Al doilea cel mai bun moment este acum. La fel e și cu ficatul. Cel mai bun moment să aveți grijă de el a fost acum 20 de ani, când era tânăr și sănătos.
Dar al doilea cel mai bun moment este acum, astăzi, diseară, cu primul pahar de apă caldă de mâine dimineață. Am avut mii de pacienți în 30 de ani. Am văzut oameni care au renunțat și oameni care au luptat. Am văzut oameni la 45 de ani cu ficatul unui om de 70 și oameni de 75 cu ficatul unui om de 50. Diferența nu a fost genetica, nu a fost norocul, nu a fost banul, a fost decizia. Decizia de a face câte un lucru mic în fiecare zi. Un pahar de apă caldă, o porție de brocoli, o seară fără carbohidrați, un somn pe partea stângă. Lucruri mici, gesturi mici, dar care, adunate zi de zi, lună de lună, an de an, construiesc ceva enorm. Un ficat care funcționează, un corp care ține, o viață care merită trăită. Mă numesc Dr. Constantin Radu. Am 55 de ani. De 30 de ani tratez oameni și cred cu tărie într-un lucru simplu. Să ai grijă de sănătate nu e niciodată prea devreme și niciodată prea târziu. Ficatul dumneavoastră lucrează chiar acum, în această clipă. În timp ce ascultați aceste cuvinte, el filtrează, el procesează, el curăță, el construiește. Lucrează pentru dumneavoastră fără să ceară nimic, fără să se plângă, fără să doară. Faceți și dumneavoastră ceva pentru el. Începeți diseară și mâine dimineață, când veți bea primul pahar de apă caldă, gândiți-vă la ficatul dumneavoastră și spuneți-i: mulțumesc că ai rezistat. De acum am grijă de tine. Aveți grijă de dumneavoastră.